Bună ziua, dragii mei, sunt Arotela cu o nouă etalare la alegere pentru septembrie. Să vedem ce se întâmplă în septembrie în viața unora dintre noi. Va trebui să alegeți trei seturi de cărți, dar înainte de toate se pare că un mesaj a venit, un mesaj care ține de elementul pământ, că toți suntem în zodia Fecioare, între cer și pământ. Și ce este frumos, că zodia Fecioare este guvernată de pământ, dar în opoziție avem o zodie foarte spirituală de apă, dar care deja depășește granițele pământene, pământești și adesea tinde către cer, către spiritualitate în varianta sa superioară, în varianta sa cea mai bună. Deci opoziția, zic eu, Fecioară, Pești, eventual Neptunul, care este deja în zodia peștilor, în opoziție cu Soarele și ce planete mai sunt, sau mai aveți și voi, creează acest contrast între nevoile materiale și nevoia foarte mare a unora de creștere spirituală. Și nu e doar nevoie, până la urmă știți că trăim vremuri speciale, este un necesar colectiv până la urmă. În fine, vedem. Hai să vă alegeți. Să vă alegeți cărțile, seturile de cărți. O să încerc să-l folosesc și pe al meu. Acesta, tot încercăm să căutăm un format pentru cutie. Deci, numărul 1, numărul 2. Ia să-l dau pe acesta la o parte deocamdată. Le vedeți? 1, 2 și 3. Da? Principiul le vedeți, da? 1, 2 și 3. Vă puneți pauză și vă gândiți. Meditați, eu știu, după ce vă coordonați alegerile. Da? Eu pun seturile de cărți deoparte și purced. Purced. Ce cuvânt interesant. La predicții. Acum, primul set de cărți. Are ceva? Nu. N-ar vrea să spună nimic în mod special. Să vedem. O să-l folosesc pe acesta. Etalarea generală. Energie generală. Pentru primul număr. Energie generală pentru primul număr, vă rog frumos. O dată. Energie generală pentru primul număr. Autor. Interesant. Îl vedeți? Ah, e cam departe. E cam departe. Autor. Ia să pun aici. Autor. Și o să pun setul de cărți într-o parte. Are legătură? Vedem. Ce legătură are și flori. Flori în zodia Fecioarei, da, poate să fie pentru unii să lucrați cu aromaterapie, cu flori, cu plante, dar în primul și în primul rând să vă pregătiți plantele pentru toamnă, iarnă, primăvară, plantele acelea care ne ajută să ne îmbunătățim sănătatea, da? Fitoterapie. Nu doar aromaterapie. Poate să fie și cromoterapie, dar eu cred că, având în vedere specificul zodiei Fecioara, ar trebui să ne concentrăm. Eu sunt promotoarea acestor tratamente naturiste, să ne concentrăm pe sănătatea noastră și pe contactul cu natura, cu florile, cu plantele care au calități vindecătoare. Și încă o carte pentru numărul 1, energia generală. Energia generală. O smotă. Energia generală. Pentru numărul 1. Destinul. Interesant. Îl vedeți? Ia. Îl vedeți? Îl pun aici. Cum să fac? Asta înseamnă să mișc eu lumânarea ca să le vedeți mai bine. Putem să facem așa. Da? Așa. Și așa. Și lumânarea o lăsăm aici deoparte. Ați văzut-o că există. La capătul setului de cărți, femeia singuratică, numărul 6. Numărul 6 e un număr care ține de Venus, dar în acest context, iar e casa a șasea a Fecioarei.
Casa șasea fecioare care uneori ne îndeamnă să ne însingurăm ca să ne concentrăm pe sănătatea noastră, eventual pe scriere, că tot avem aveți, aveți cei care ați ales numărul 1, aveți autorul, s-ar putea să trebuiască să vă concentrați pe scrierea unei cărți sau unui proiect care necesită scriere, orice fel, nu neapărat carte, poate să fie, eu știu, un proiect de cercetare, da? Într-o formă sau alta și trebuie să scrieți. Și aveți ghidaj, divin. Îngerii vă sunt alături și după cum vedeți în decor aveți flori și înăuntru și afară. Cred că și de la flori aveți ceva de învățat, de inspirat în proiectul vostru, cât ar fi de tehnic. Și dacă sunteți inginer și studiați un motor, meditând, nu știu, cred că, ba știu, dar încă nu-mi dau seama pentru cine o fi acest mesaj. Dar eu zic că e valabil. Dacă vă gândiți la stilul de viață asiatic și la felul în care luptătorii japonezi aveau această capacitate de a fi și războinici și sensibili, practicau arta, pictura, scrierea, caligrafia, încercau să-și facă versuri, știți, în ultimul samurai cum era cu versurile dinainte de moarte, pentru unii, dar nu are nicio legătură cu moarte, vorba despre cu totul altceva, despre capacitatea noastră umană de a fi niște persoane complexe. Deci de-aia zic, nu contează că sunteți ingineri, poate aveți o altă calitate în plus, să scrieți, să lucrați, să descoperiți ceva, să exprimați și pe altă cale niște lucruri pe care le-ați observat în meditație. Destinul vostru este să faceți ceva legat de acest proiect sau proiectul acesta face parte din destinul vostru și într-un fel sau altul vă completează, vă confirmă ceva din natura voastră specială. Și pentru asta, eventual, trebuie, că e casa a șasea a muncii și a vieții de zi cu zi, să vă puneți în ordine, să alegeți, să vă puneți în ordine viața și să alegeți un pic să vă însingurați ca să vă concentrați pe munca voastră. Interesant, în spate aveți 7 de aer. Și intuiția. Concentrați-vă pe intuiție și nu atât de mult pe logică. 7 de aer în simbol mercurian într-o formă sau alta și Mercur, care este guvernatorul vostru, vă poate induce în eroare uneori. De-aia aveți și aceste cărți care vă confirmă că trebuie să vă ghidați după intuiție, unii dintre voi. Ar mai fi niște mesaje, dar rămâne de văzut, ia uite, la capătul setului de cărți, asul de bâte, rămâne de văzut cum se leagă de etalarea care se va desfășura. Asul de bâte, un nou proiect. Proiectul poate să fie, într-adevăr, să țină de scriere, de cercetare, să facă parte din destinul vostru, dar ținești de creativitate. Dar trecând peste ideea de proiect, poate să fie și o nouă pasiune, o nouă dragoste care va prinde, da, semnele de pământ. Eventual semn de pământ, semn de apă sau două persoane mature. Și nu e obligatoriu să fiți semn de pământ. Sunteți oameni, puteți să fiți și semne de aer, că tot am văzut spade. Dar unul dintre voi să fie pragmatic, mai tehnic, cum am zis mai devreme, că regele de pământ poate să fie un foarte bun inginer, da? Sau economist. Și celălalt să fie mai sensibil, mai psiholog, nu neapărat visător, psiholog, filozof, să aibă o altă latură și totuși să puteți colabora împreună sau poate există și dragoste, rămâne de văzut. Hai să vedem. Septembrie, numărul 1. Ce va experimenta numărul 1 în septembrie? Patru de monede vrea să se arate. Aș fi vrut să tai. Iar trebuie să ieșiți din niște tipare, mai ales că aveți autorul și destinul. Destinul vă îndeamnă să spargeți niște norme, eventual. Pe de-o parte. Și patru de varianta, să zic, nu neapărat negativă, provocatoare acestei cărți. Pe de altă parte, patru de monede, dacă aveți ceva de studiat, vă ajută să vă ordonați și să vă mențineți stabilitatea. Adică aici este sfatul, într-un fel sau altul. Eventual, poate unul dintre voi, dacă sunt două persoane
implicate, cum am văzut regele de monede și regele de cupe, unul dintre voi într-o relație karmică. Hai să vedem. Măi, ia uite, justiția, un contract, o căsătorie, ceva la locul de muncă, pentru unii dintre voi, o dată, de două ori, de trei ori și tai. Da? Numărul 1, septembrie. Sunt mesaje mici care confirmă pentru unii dintre voi anumite situații. 9 de băte. O, ce frumos, mă bucur! Asul de cupe. Turnul. Cavalerul de cupe. E frumos că după turn vine cavalerul de cupe. Mi era așa grijă ce vine. Și regele de băte. Apă, foc. După cum vedeți, focul este în extreme, la mijloc, multe emoții, dar atât de emoții încât dărâmă orice construcție, mai ales patru de monede al unuia dintre voi, relația karmică a unuia dintre voi se dărâmă. Pentru că cel care este în relația karmică se trezește la o nouă realitate. Destinul va aduce. Destinul va aduce împreună. Acum, destinul acesta se poate raporta și la proiectul despre care am vorbit, pentru că trebuie să mai vorbim și despre carieră, da, printre altele, și la viața particulară, da? Destinul a făcut să vă întâlniți. Hodorong, tronc, brusc, brusc, hodorong, tronc. Și cu buf, și cu brusc. Și cu bum, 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 ceacala. La capătul setului de cărți aveți 10 de spade, 3 de spade, 8 de cupe. Eu cred că cele două persoane implicate în această poveste, mai ales că am văzut regi, este al treilea regi, este o energie matură, sunt în principiu, majoritatea care ascultați sunteți oameni peste 30 și ceva de ani, ați trecut amândoi prin niște decepții. Da? Și după cum vedeți, 8 de cupe are în spate chiar 9 de cupe. Cel puțin unul dintre voi, mai ales acela regele de cupe, a învățat să se iubească. A ajuns de la 8 de cupe, de la decepții la 9, la rege, da? Și acum, cel care a învățat să se iubească, să-și înțeleagă emoțiile, se întâlnește cu cel practic. Cu cel practic, care are tendința să fie mai defensiv în general, da? Să mai fugă de colo-colo, dar această dragoste îl trezește la o nouă realitate, da? Eu cred că regele de băte îl reprezintă pe regele de monede într-o altă variantă a sa, o variantă pe care n-a mai trăit-o sau a trăit-o foarte rar. Și acum o retrăiește cu voi. Care e ideea? Ia să folosesc și deocamdată în acest set de cărți pe care l-am făcut eu, încă suntem în căutarea de design, de design, da. O să folosesc și setul meu de cărți. Și pun aici deoparte. O să stai așa frumos, stai aici, frumușel. Așa. Aș vrea să clarific, imediat vă zic. Clarificăm, te rog frumos, pentru numărul 1, 9 de băte. 9 de băte, clarificăm 9 de băte pentru numărul 1. Asta vrea. Vocea, interesant. Vocea. Asul de cupe. Asul de cupe a venit. Vocea a venit un pic înclinată. Eremitul a venit invers. Eremitul care reprezintă și zodia Fecioare sau perioada, da, pe care o manifestăm, da? Zodia Fecioare. Clarificăm turnul, te rog frumos. Asta? 6 de bute. 6 de bute. Clarificăm cavalerul de cupe, te rog frumos. Cavalerul de cupe pentru numărul 1. Cavalerul de cupe pentru numărul 1. 5 de bute. Poziție. Este invers.
și regele de bute, te rog frumos, clarificăm regele de bute. Doi de cupe, ați văzut ce frumos e? Doi de cupe, frumos. Asta e, confirmă cele două suflete perechi aici. Ok. Foarte frumos, foarte frumos. La capătul setului de cărți aveți un 5 de cupe. Este un 5 de cupe, dar care este o distanță între voi. Este o distanță între voi, 3 de bâte, 5 de cupe. Această distanță vă face să, dacă v-ați întâlnit, dacă v-ați întâlnit deja, să poate să fie o energie de curând manifestată, să simțiți de curând acest trăsnet în dragoste emoțional, acest val emoțional, să-l simțiți și să vă scoată eventual ori din pe unul dintre voi, cel puțin pe unul dintre voi, să vă scoată în mișcare 5 de, ai, 5 de spade, de fapt, 5 de spade. Ai, e bine faptul că a venit așa invers. Și totuși, unul are conflicte mentale din cauza acestei distanțe. Clar, există o distanță pentru voi cu 3 de bâte, dar și 3 de bâte este un pic înclinat, care poate fi depășită. Deci dacă nu vă stresați, 5 de spade merge un pic în jos. Dacă vrea. Depinde de cel care vrea să lucreze această situație. Depinde de cel care vrea să lucreze. Pentru că în spatele uneia dintre voi există un personaj foarte gelos. Regina de cupe a venit invers. Și iar regele de cupe, regele de inim, da? Îl vedeți. Regele de cupe e meditativ. Cel care este mai sensibil este meditativ. Pentru unul dintre voi se zdruncină lumea un pic mai tare decât pentru celălalt. Cel care și-a găsit acea liniște emoțională nu este atât de mult afectat, pentru că eu așa simt, pentru că acel rege de cupe, și nu contează zodia, dar acel personaj care a ajuns la un echilibru emoțional într-o formă sau alta, și în ce sens echilibru emoțional și spiritual, nu excludem spiritualitatea, acela va face față situației, că sunt oameni geloși, le înțelege, că sunt probleme, le înțelege și distanța și decesele și depresele, le înțelege, înțelege situațiile altfel. Înțelege situațiile altfel, din punct de vedere spiritual le înțelege altfel. Celălalt, care are tendința să găsească logică în toate, va fi un pic mai afectat în această perioadă, eu cel puțin așa simt. Chiar dacă încearcă să găsească logica, pentru că există un personaj gelos. Aici apare regele de bâte și am văzut și regina de bâte, dar este invers. Probabil cel care este într-o relație karmică are în preajmă partenerul, partenera, destul de geloasă, controlantă, dominatoare sau, dacă nu neapărat dominatoare, repet, geloasă. În acest motiv, etalarea a început cu 9 de bâte. 9 de bâte care înseamnă oarecare... Sunt niște granițe peste care este mai greu de trecut și totuși se vrea din partea celui care se simte mai în forță, mai bătăios, că există destule bâte, cel care are tendința să fie mai activ, mai masculin, că avem energie masculină și feminină, acela este dispus să reziste și să vadă exact ce face. Eu așa simt, cu 9 de bâte. Personajul acesta, regele de bâte, ar vrea să se lupte. Ar vrea să se bucură de această relație 2 de cupe, da? De această prietenie, uitați, asul de cupe și 2 de cupe și aici a venit 2 de cupe. Evident că este afectat. Nu arată atât de mult din punct de vedere emoțional, pentru că nu este obișnuit să se exprime emoțional. Celălalt este obișnuit să se exprime emoțional. Dar într-o poveste în care există două personaje, acesta e un pic stă și meditează. Asta pentru că 5 de spade este în mișcare. 5 de spade în mișcare arată că încearcă să evite conflictele mentale și să meargă înspre 4, înspre ordine și calm, ordine mentală și calm.
Am zis, prima carte este nouă debute și a fost clarificată de voce. Of. Această lucrare pe care am făcut-o acum niște ani de zile are un citat foarte spiritual. Am spus, cel care este regele de cupe, cel care este dezvoltat spiritual, cel care vine cu acest as de cupe, nu apărat că ați oferit voi sau că vă oferă cineva inima pe tavă, nu. Această ofertă este energetică, da? Energetică, spirituală, emoțională, se simte, este energia voastră sau a cuiva care vine în viața voastră. Deci personajul care vine a ieșit de ceva timp, de mai mult, de mai puțin timp, din această stare, din eremit, a ieșit din această căutare a luminii, a găsit lumina, cu alte cuvinte, a venit eremitul invers. Deci nu mai e în căutare. El și-a găsit, am văzut mai devreme, a trecut prin 8 de cupe, decepții. Ia uitați-le, 10 de spade, 10, 3 de spade, 8 de cupe, 9 de cupe, 10 de cupe. Da? Deci acest personaj și-a găsit lumina și înțelege și lumina și emoțiile și spiritualitatea. Și din punctul lui de vedere, aceste așa zise blocaje fac parte din lecțiile spirituale care îi provoacă să reziste și să crească, pentru că nu înseamnă creștere într-o formă sau alta, e Jupiter. Și vocea lor, pentru că a apărut vocea, vocea lor interioară le spune că dacă rezistă și dacă manifestă înțelegere față de durerile celuilalt, față de durerile lor, față de blocajele care sunt, da, se poate manifesta și vindecare și creștere spirituală în situația în care vă aflați amândoi. Doi de cupe poate să fie o prietenie. Până dacă celălalt este într-o relație karmică, se poate manifesta prietenia, susținerea reciprocă, dacă vreți. Deci există potențial. Da? Am zis, unul este un pic mai înțelept, celălalt este un pic mai bătăios, așa, mai masculin, să zic. Aveți două cărți, 6 de bâte și 5 de bâte, care și acestea exprimă potențial de victorie. Dar ca să aveți parte de victorie, trebuie să se rupă o structură. 6 de bâte este sub turn. Deci structura veche, relațiile karmice sau preconcepțiile trebuie să se dărâme ca să se manifeste victoria. Dar ce e frumos, după cum ați văzut, după turnul apare cavalerul de cupe. Apare iar nu doar dragostea de sine, dar și dorința de a împărtăși. Adică aici, în asul de cupe, poate să fie dragostea de sine, da? Dar degeaba avem dragoste dacă nu o împărtășim. Aici este fenomenul care se întâmplă. Cel care este mai înțelept înțelege că gata, a venit momentul acesta trăsnet în care trebuie să împărtășesc celui care n-are apă, n-are emoții. Focul evaporă apa, pământul într-un fel sau altul o absoarbe, deci aerul o împrăștie într-un fel sau altul. Sunt elemente care au nevoie de emoții și atunci cel care este, repet, evoluat spiritual și deschis către o exprimare emoțională, are această scuzați-mă, cel care e mai evoluat spiritual în acest context știe că există niște bătălii de dat, că s-ar putea evita bătăliile, că se poate colabora, pentru că 5 de băte invers merge către 4, știe că celălalt are o relație karmică sau încă mai are ceva karmic de rezolvat și atunci, în timp, cu răbdare, se poate manifesta pasiunea și prietenia sau măcar o prietenie creativă. Sau o prietenie, vreau să zic, o colaborare creativă. Acum să citesc un pic altfel cărțile. Nu știu acum cum am reușit să exprim. Și aș vrea să le citesc făcând abstracție de acest potențial a două persoane. Încerc să citesc doar referitor la voi. Adică, cu alte cuvinte, alt mesaj. Aveți 9 de bâte. Aveți, într-adevăr, niște blocaje de depășit. Încă mai puteți, deși sunteți obosiți,
chinuiți. În septembrie poate încă mai simțiți durerile trecutului, că uitați ce se întâmplă, aveți de lăsat, ați lăsat, da? Încă. Încă se mai simte trecutul în cicatricile voastre, dar vocea aceasta care a apărut, vocea voastră interioară, vă cheamă. Vă cheamă să ieșiți din întunericul în care a stat, din izolare, că eremitul a fost izolat. Vă cheamă să ieșiți din izolare și să manifestați, în primul rând, să vă vindecați rănile, casul de cupe înseamnă vindecare de sine. Da? Și în momentul în care vă vindecați, da, ce vreau să spun, am întrerupt că au intervenit niște situații. Încă se mai simt durerile trecutului, bătăliilor prin care ați trecut, dar în septembrie ceva se vindecă și sunteți provocați să ieșiți din izolare și să vă găsiți, s-ar putea, într-un mod trăzniu, că s-ar putea mai mult ca sigur, un eveniment neașteptat, să vă aducă o victorie, 6 de bâte. Sau cineva să vină într-un mod neașteptat să vă atragă atenția, că 6 de bâte atrage atenția, și ceva să se dărâme în vechea construcție sau în lumea aceea în care a stat izolați, în care ați avut blocajele. Blocajele, cu alte cuvinte, se dărâmă, dar ca să se întâmple acest eveniment mai repede, trebuie să manifestați această iertare față de voi, vindecare. Da. Și în momentul în care se va întâmpla acest eveniment deosebit sau intrarea cuiva deosebit, pentru că văd cavalerul de bâte, intrarea cuiva și 6 de bâte, știm bine că arată un personaj care intră sau trece printr-o mulțime. Probabil un personaj de succes intră în viața voastră într-un mod neașteptat. Și acest personaj încearcă să vă romanțeze, să vă ofere dragostea de care aveți nevoie, pe care o meritați. Ascultați-vă vocea interioară. Ascultați-vă vocea interioară și ieșiți din izolare. Ieșiți din întunericul în care unii dintre voi a stat. Cu 9 de bâte și eremitul. Eremitul se presupune că a fost așa o perioadă, da? Faptul că a venit invers înseamnă că trebuie să ieșiți. Și să oferiți așa această lumină pe care ați găsit-o. Lumina se poate manifesta prin dragoste față de voi, prin, am zis mai devreme, la prima variantă, să oferiți ceea ce ați reușit voi să descoperiți. Mai ales că vine cineva care are nevoie. 6 de bâte, am zis, este un personaj care atrage atenție, este victorios, poate să fie într-o scenă sau într-un mediu, într-un fel sau altul, și îl revăd sub forma regelui de bâte. Întâlnirea dintre voi și cineva, că sunteți voi regele de bâte, că e altcineva cavalerul de cupe, unul dintre voi este mai pasional, mai creativ, atrage atenția, mai puternic din punct de vedere material, celălalt este puternic din punct de vedere spiritual și emoțional. Acum, în ce poziție sunteți? Dacă sunteți aici, cei care trebuie să lăsați în urmă un trecut cu 10 de spade, 3 de spade, 8 de cupe. Dacă sunteți în poziția în care trebuie să lăsați în urmă un trecut, lăsați-l, ascultați-vă vocea interioară, cum am zis mai devreme, ieșiți din izolare, din întuneric, lăsați structura veche să se dărâme pentru că o victorie vă așteaptă, 6 de bâte. Chiar dacă pentru victoria asta trebuie să mai luptați din când în când. Vă așteaptă o victorie, vă așteaptă oameni doritori să împărtășească cu voi, cavalerul de cupe, să împărtășească cu voi bucurii și vă așteaptă colaborări bune, 2 de cupe. Dar depinde de voi. Dacă stați izolați și așa între garduri sau în fața gardului sau în spatele gardului, depinde de voi. Dacă vreți să ajungeți la regele de bâte, să fiți voi regii de bâte, să fiți voi oamenii aceia încrezători care sunt apți să se lupte și să-i pună la punct pe ceilalți, lăsați lucrurile să se manifeste cum am încercat eu să expun în această prezentare, cu bruiajele care sunt, care au fost. Și în viața voastră niște bruiaje vor fi. Scandal, discuții, ia uite, trăsnet. Dar se aruncă balastul în toate părțile, pentru că nu mai este necesar. De fapt, n-a fost niciodată necesar. Ce să mai... Trebuie să mergeți. Și dacă ar fi vorba de cărarea voastră în această perioadă, că poate sunteți singuri, lăsați structura veche să se dărâme. Și concentrați-vă, în momentul în care se dărâmă, vă așteaptă o victorie, repet, 6 de bâte. Pentru alții,
Există un personaj narcisist care vă stă în cale și cu care tot timpul trebuie să luptați și v-a obosit această luptă. Vindecați-vă. Această nouă direcție să fie a voastră. A voastră, voi, dacă aveți în preajmă un narcisist cu care aveți tot timpul discuții, conflicte, tot am văzut, da? Decepții. Și această lecție karmică a voastră va învăța să vă descoperiți dragostea de sine. Să sperați, va provoca să sperați în continuare și să vă echilibrați emoțiile și stările și energiile în pofida tuturor provocărilor. Lăsați-i pentru că vă așteaptă altceva frumos. Și ca să vină și acest personaj fantastic și voi oarecum trebuie să intrați în vibrația lor. Deci trebuie să lăsați ceva în spate. Destinul vostru vă cheamă, interesant, destinul vostru vă cheamă într-o altă direcție. Într-o direcție, într-o colaborare creativă, într-o colaborare de suflet. Da. O colaborare care poate să aducă stabilitate în timp. Și, pentru unii, această colaborare să se manifeste și cu un as de cupe, cu o dragoste. Adică din colaborare, din prietenie, să dați și într-o poveste de dragoste pentru unii. Dar, repet, înainte de toate, asul de cupe înseamnă vindecare și, mai concentrați-vă pe sufletul vostru, pe ceea ce vă șoptește, vocea asta vă șoptește sufletul. Să ieșiți din întuneric. Eventual să ieșiți dintr-un spațiu gol în care nu se manifestă, nu puteți manifesta nimic. Chiar dacă mai aveți ceva de mers prin umbră, chiar dacă se mai dărâmă lucrurile, voi mergeți drept înainte pe cărarea voastră, pe destinul vostru, aveți ceva deosebit de făcut, aveți o carte, aveți un proiect frumos de făcut. Mai dăm totuși o carte de aici. Pentru 9 de bute invers. Nu, 9 de bute, pardon. Clarificăm 9 de bute. Pentru voi e posibil să fie un personaj gelos care vă stă în calea reușitei. Pentru voi, cum am zis la început, există un personaj gelos, mai ales femeie. Ia uite. 10 de spade. Aici este. Trebuie să încheiați. A fost mai devreme, l-ați văzut? Trebuie să încheiați acest ciclu. Lăsați-l în pace. Ia uite. 5 de cupe. Lăsați lacrimile pentru că trebuie să manifestați fericire și lumina voastră, copilul interior. Unii dintre voi, ia uite. Posibil cuiva este dor de voi. Și până nu lăsați și voi aceste dureri, n-are cum să se manifeste povestea. Iar un personaj strălucitor, cu soarele, cu magicianul, cu regina de spade și regina de monede, un personaj care face bani, un personaj care vorbește în public, poate să fie creativ, poate să nu fie creativ, cu magicianul și soarele, posibil să fie pe scenă pentru unii, dar neobligatoriu. Scena poate să însemne foarte mult, nu neapărat să cânte, să danseze, dar poate să fie orator, poate să prezinte diferite chestii, da? Vorbește frumos în public, face și bani, dar există acest 5 de cupe. Este o stare de regret, de dor, dor imens. Dor imens. Posibil să cunoașteți personajul care vine dacă vine cineva. Dacă nu, repet, până vine, lăsați voi lacrimile și manifestați, dragii mei, soarele, de fapt. Bucurați-vă de viață, creșteți spiritual, manifestați, am zis, prin creativitate, copilul interior și manifestați adevărul. Ia uite, manifestați adevărul vostru în momentul în care vocea, e vocea, uitați, a venit vocea. În momentul în care vorbiți ceea ce trebuie și adevărul vostru, reușiți să vă creați stabilitate și să manifestați pas cu pas stabilitate și ia uite. Și acest 0.0. Cam atât deocamdată. Sper că v-a plăcut. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și eu proced mai la următorul număr. Ok, doki, dragii mei, cei care ați ales numărul 2 și aceste de cărți. Sper să nu se decaleze sunetul. Deja aveți un mesaj. Cărțile au vrut să iasă, cineva vrea să vorbească sau, pentru că a apărut regina de spade cu sabia în sus, pregătită să vorbească, sau, dacă nu e cineva, este destinul, sunt îngerii care vreau să vă doresc să vă avertizeze ceva. În primul rând, probabil pentru unii, ori voi sunteți semne de aer și vreți să exprimați dragostea cuiva,
să lăsați problemele, 10 de bâte, contractele obositoare, căsnicile, relațiile obositoare și să colaborați. 3 de monede și îndrăgostiți să colaborați cu cineva care vă este drag, poate pe care simțiți atracție, dar cu care credeți voi, simțiți cu astfel de cupe, simțiți că ar putea să fie o colaborare absolut specială. Acum, alt mesaj. Pentru unii dintre voi, cineva cu marcaj puternic în zodia balanței, marcaj, nu trebuie să fie musai soare, da? Posibil care lucrează și în justiție, dar nu obligatoriu, dar justiția se poate manifesta în multe feluri. Poate este căsătorit, căsătorită, poate are un contract, un job important, da? Acest personaj are multă dragoste, astfel de cupe. Are multă dragoste neexprimată, vrea să exprime, vrea să facă dreptate, pentru că nu mai suportă, vrea să renunțe la acest consum de energie, această situație apăsătoare și exprimând această dragoste se echilibrează viața, viața lor și a voastră, se eliberează de acest consum de energie și... Ce mai exprimă? Afară de dragoste, vrea să exprime colaborare, vrea să exprime atracție, vrea să exprime faptul că conștientizează că divinitatea, destinul v-a adus împreună ca să creați ceva deosebit. Acum, hai să vedem. Cărțile le punem deoparte. Ia uite, lumea, o nouă lume. Poate de peste hotare, poate cineva s-a hotărât. Ia uite, un personaj puternic. Ori renunță cineva la control și vrea să vină, să înceapă un nou capitol în care exprimă, da? Renunță la control, la, eu știu, mândrie și exprimă toate lucrurile pe care vi le-am spus eu. Ori o situație la distanță peste hotare, da? Care nu s-a putut manifesta. Și cine vine, vine eventual de peste hotare. Hai să vedem prezentarea generală. Ia uite, mai. A zis că e balanță pentru unii. Opțiuni. Și voi aveți opțiuni și celălalt și altcineva, nu știu, nu contează cine. În primul rând e vorba de voi, dar voi aveți opțiuni. Dar trebuie să echilibrați bine balanța. Trebuie să vedeți care vă aduce creștere. Nu neapărat echilibru, pentru că echilibru și confortul ne țin pe loc uneori. Da? Ia uite, counseling. Aveți nevoie de consiliere și în primul rând vreți să vorbiți cu cineva. Voi sau altcineva vrea să vorbească cu voi. Sau altcineva vrea să vorbească cu voi. Ia uite, un profesor spiritual. Unul dintre voi sunteți mai spiritual, voi sau celălalt. Sau, eventual, dacă nu știți pe cineva în preajma voastră evoluat spiritual cu care să vorbiți așa de profund și de bine, opțiunile de viață pe care le aveți în această perioadă vă sugerează că ar fi bine să vă duceți la un profesor spiritual. Ia uite... Da, să învățați, că am văzut și școala, să învățați despre îngeri, să creșteți un pic spiritual într-un soi de consiliere sau colaborare, convorbire cu cineva. Hai să vedem ce mai spun cărțile general. General, colectiv, numărul 2. Energia generală pentru percepții și asul de cupe, ce frumos. Sunt două cărți, cum o să le pun. Percepțiile. E o energie negativă, am văzut împăratul, da? Cineva care a încercat să-și controleze emoțiile, a fost influențat de energii negative, de gândurile altora, de gândurile sale negative, de neîncredere, de eu știu ce chestii, poate și COVID-ul ăsta v-a influențat. Însă aveți asul de cupe. Asul de cupe care mai presus de toate și destinul a rămas la destin. Ia uite. Destinul... E o stare de regret cu 4 de cupe. Poate a fost o infidelitate în viața uneia dintre voi și cineva regretă cu integrity, da? Care nu e chiar integră. Și 4 de cupe, cineva care plânge. Dar face parte din destin să experimentați decepții, trădări sau ce ori mai fi fost, ca să puteți să descoperiți dragostea asta, dragoste față de voi, vindecare, echilibru. Dar am zis, aveți nevoie totuși de cineva care să vă susțină. Nu uitați, nu uitați aceste cărți, da? Nu uitați de vorbiți cu îngerii, pentru că dacă vă lăsați mintea, dacă sunteți prea raționali și vă lăsați și pe alții să vă influențeze, nu faceți bine. Să vedem dacă acest as de cupe are legătură cu vreo nouă persoană. Ia, numărul 2, septembrie, ia. 9 de monede și 5 de monede. Unul dintre voi singur are reușite, are putere,
Celălalt într-un cuplu care scârție. Da, cuplu, e puterea. Uite, într-o... Poate că are pe cineva în preajmă foarte mândru cu care are discuții, da? Foarte mândru. Aici este. Numărul 2. Septembrie, pălare generală. O dată. De două ori. De trei ori. Vreau să tai. Valetul de bute. Stema, ce frumos! A zis că e cineva care poate să vindece, un profesor spiritual. Nu neapărat zodia vărsătorului, vă rog, nu vă fixați, pentru că nu toți vărsătorii sunt așa, un profesor spiritual. Cineva care vorbește cu astrele, cu stelele, nu vorbește cu stelele, studiază sau vorbește cu îngerii, da? Pe de o parte. Pe de altă parte, pentru că am văzut destinul, știm bine că stea înseamnă și destin. Există un personaj care va atrage, face parte din destinul vostru. Ia să mai vedem ce altceva. Cavalerul de bătăi, ia uite. Parcă această stea este acaparată de fani. De fani. Ia uite, turnul și la voi a apărut unul și la numărul 1 a apărut unul. Și regele de monede. E bine că a apărut regele de monede după turn. Pentru că asta înseamnă stabilitate, construcție, hotărâre. Hotărârea de a reconstrui sau de a construi altfel ce s-a dărâmat. La capătul setului de cărți, soare și iaute, iar colaborarea și regina de cupe, eremitul, e în spate schimbarea de șasul de cupe. E o dragoste care schimbă viața cuiva, o dragoste care vine la locul de muncă a uneia dintre voi, da? Poate că unul este și căsătorit, poate, dar nu obligatoriu. Unul are destui bani, părătea sau 8 de monede, dar apare această dragoste care schimbă întreaga poveste, care provoacă pe cel care are bani, provoacă să crească spiritual eremitul, să analizeze lucruri profunde, să-și analizeze emoțiile lor, să analizeze emoțiile personajului, da? Ca să poate să crească, trei de monede, crește spiritual, să poată să se dezvolte sau să se poate bucura de viață sau de un cuplu altfel decât a făcut-o până acum. Acum, valetul de bâte înseamnă atracție, un mesaj, da? Și valetul și cavalerul se exprimă, dar acesta se exprimă și prin acțiuni. Există dorința cuiva foarte intensă, a voastră sau a cuiva, de a exprima pasiune pentru cineva pe care simțiți destinul vostru. Ori voi simțiți că există un personaj care e predestinat vouă, da? Acest personaj, față de acest personaj să simțiți extrem de multă atracție, cu tremurătoare, cu tremurătoare, până vă dărâmă, da? Cu tremur ăsta de... Vă cheamă să vă stabilizați altfel decât ați făcut-o până acum. Poate vreți să vă stabilizați cu acest personaj, nu cu cei pe care i-ați avut până acum în preajmă. Posibil pentru unii, dacă acest personaj, și am zis, există un personaj evoluat, dacă nu sunteți voi și aveți atracție către acest personaj să vă cheme într-un mod trăznet la o viață stabilă. Unul dintre voi a fost mai aventuros și acum, prin această întâlnire de destin, uite, trăznet și steaua, să-și dorească stabilitate. Hai să și clarificăm. Asta pentru că văd niște figuri masculine și totuși o femeie. Aici este o femeie. Consilierul spiritual, profesorul spiritual, asta e clar. Aici este un profesor spiritual. Psiholog, ce-o mai fi? Cineva care vorbește de la suflet la suflet cu ceilalți, echilibrează, se echilibrează emoțional și pe el, și pe ea, și pe ceilalți. Hai să vedem. Clarificăm valetul de bâte. Uf! Prea multe, pare rău, dar care, asta cred că o păstrez, 8 de spade. 8 de spade. Această atracție a voastră sau a cuiva, zic așa pentru că e o etalare generală și nu-i făcută nici pe zodii, devine oarecum obsedantă cu 8 de spade, e un cerc de gânduri, da? Gânduri care vă
vă blochează. Cum să exprim eu? Cel care simte această atracție, voi sau ei, e foarte stresat. Cum să exprim eu această atracție? Cum să vorbesc eu acestui personaj, acestei stele, despre impulsurile mele sexuale și de altă natură? Poate nu-i doar sexualitate, că bătele înseamnă foarte mult, nu doar sexualitate, dar în primul și în primul rând există această atracție. Clarificăm steaua. 8 de monede. Am mai văzut mai devreme, dar chiar le-am arătat, nu? 8 de monede. E o situație la locul de muncă. Oricineva muncește, această stea muncește foarte mult, poate să fie destin... 8 de monede este locul de muncă. Personajul acesta a muncit foarte mult ca să ajungă în această stare, da? Sau, ori și... Munca lor de zi cu zi este a... de consilier, de îndrumător, de personaj care echilibrează emoțional alte persoane, care arată lumina, arată calea, învață pe alții despre destin și le arată destinul. Un ghid. Asta este munca lor, 8 de monede. 8 și 8. Ideea este că sunt 2 de 8. E nevoie de transformare. Într-un fel sau altul vă transformați, dacă sunteți două personaje, și unul și celălalt viața. Clarificăm cavalerul de bâte. Prea multe. Ideea este că acest valet de băte are tendința să... Eu cred că nu mai are, nu. Vreau să spun, are tendința să se întoarcă. Dacă are tendința să plece, cavalerul de băte e un playboy în general. Vine, pleacă, vine, pleacă. Mai încearcă să plece, să se detașeze de gânduri, dar tot se întoarce. Se întoarce pentru că e 8 de spade, e o obsesie. Eu încerc. Cum fac? Cum fac? Plus că 8 e casa 8-a, a scorpionului, a obsesiilor și a transformărilor și a banilor, evident. Clarificăm cavalerul de bâte. Clarificăm cavalerul de bâte. Tare frumos. Scuzați-mă. Mai. Aici o stângăcine exprimare, nu? Mersi. Regele de cupe, dar a venit invers, în fine. Da, acest personaj e un pic dezechilibrat emoțional, în ce sens? Nu poate să-și țină, să-și mai conțină emoțiile și pasiunea. Cavalerul de, regele de cupe e echilibrat emoțional, arată puțin, dar acesta a venit invers. Vrea să arate emoții, atracție, tot ce simte. Și foc, ia uite, s-a oprit la foc, da? Și această energie teribilă pe care o simte doar în preajma. Repet, dacă sunteți voi aici în semnele de foc, bine. Dacă nu, e acest personaj. Steaua. Clarificăm turnul, te rog frumos. Pentru numărul 2. Clarificăm turnul. Bine, mersi. E bine și așa. Ia uite, steaua a doua oară. Steaua a doua oară. Dar în aceste decări, steaua are două imagini. Este între minte și suflet. Aici este. Între minte și suflet se produce trăsnetul. Că trebuie să alegi. Ce? Ce? Dacă are tendința să fie mai mental, personajul trebuie să aleagă sufletul. Dacă... acest personaj are tendința să fie mai sufletist, mai spiritual. Este provocat de destin să manifeste și această pasiune într-o formă sau alta. Este chemat. Eventual, acest personaj ar trebui să înțeleagă că relațiile care sunt de suflet, ne cresc spiritual, uneori se manifestă într-un mod... mai intens. Clarificăm regele de monede. Clarificăm regele de monede. Pentru numărul. Nu. Regele de monede, te rog frumos. Regele de monede.
legile de moment, te rog, clarifică. Ok. Ok, ok. 6 de spade. În primul rând trebuie să se detașeze unul dintre voi de... Iar apare soarele și turnul. Soarele și turnul. Deci un eveniment trăsnet, un eveniment trăsnet, o situație trăsnet. Legată de un profesor, Marea Preoteasă a apărut de două ori, steaua... A apărut și profesorul spiritual. Unul dintre voi este spiritual și îl cheamă într-un mod trăsnet. Asta e destinul vostru sau al lor. Dar cine e spiritual este predestinat să-l trăsnească pe celălalt, să-l cheme la lumină, la soare, la trezire spirituală. Da? Și acest personaj care este chemat, da? Care simte de fapt trăsnetul, acest personaj... Trebuie să aleagă doi de bâte. Trebuie să aleagă. Și ce trebuie să aleagă? Să se detașeze 6 de spade de tendința lui de a se juca cu sufletul oamenilor. 3 de cupe. Știți bine că 3 de cupe înseamnă și triunghiuri amoroase. Faptul că e acest personaj, e un personaj de jucăuș. E teribil de jucăuș. Dar întâlnirea cu celălalt, care este mult mai spiritual, poate n-are atâția bani, dar este spiritual, îl cheamă la stabilitate. Ia. 3D. Oh, 3 cărți au venit. Ia uitați. Asul de bâte a venit un invers. Este atracția asta neexprimată. Este neexprimată. Asul de monede a venit în poziție normală. Dar dorința de a manifesta aici, de a începe o relație de lungă durată, de a deveni protector, stâlp în construcția care s-ar putea crea dacă îi se permite, dacă această stea vrea, dacă personajul care este spiritual ar vrea să se implice în această poveste. Ia uite, asul de bâte, atracția spirituală este începutul, eventual se va manifesta nu ca un as de bâte, nu cu tunete și trăsnete, chiar dacă apare trăsnet, se va manifesta într-un mod elegant, aș spune. Într-un mod elegant. S-a așteptat, 3 de bâte invers, s-a așteptat. A fost o distanță, eventual, că steaua înseamnă și distanță mare între voi. La fel de mare distanță ca și lumea, da? Poate să fie un ocean, poate să fie oricum o distanță foarte mare, da? Greu de atins. Unul dintre voi are tendința să fie așa mai greu de atins. Și produce nu doar distanță fizică, dar și energetică. Și pune pe ceilalți în așteptare, pentru că cei care vin înspre stea, că sunteți voi, că altcineva, vedeți unde sunteți, da? Cei care încearcă să se apropie de stea, chiar că sunt față în față, au tendința să se simtă la distanță prin această energie, da? Și să intre în stand-by, în stare de așteptare. Oare când o să pot și eu să vorbesc, să fiu ca X, ca Y? Să-i țin de mână, să fim împreună, deja e un vis prea frumos. Da? Deci asta e. Regele de monede a fost clarificat de asul de monede. Vrea ceva, nu. Dacă unul dintre voi este căsătorit, își schimbă întreaga mentalitate. Căsătorit cum era, avea tendința eventual să se mai ducă în stânga, în dreapta și întâlnirea cu acest personaj eventual la locul de muncă. Sau văzându-l pe acest personaj cum muncește pentru creșterea sa spirituală, îi dărâmă construcția financiară și îl cheamă la un nou fel de relație. Și acest personaj, regele de monede, că sunteți voi, că e altă persoană, își dorește o nouă relație, dar cu steaua, cu acest personaj blând, echilibrat, de o vibrație înaltă. Ați înțeles? Acum, dacă nu sunt două personaje, hai să fac altfel etalarea, dacă nu sunt două personaje, pentru unii dintre voi aveți un copil care vă stresează 8 de spade, un copil sau este un proiect. Dacă este un proiect care vă stresează, dragii mei, munciți în continuare cu 8 de monede pentru că face parte din destinul vostru, într-un fel sau altul, odată realizat acest proiect vă echilibrează și vă luminează într-un fel sau altul. Vedeți, e percepție și 8 de spade aici.
ieșiți din gânduri că nu se poate face, că nu așa, pentru că face parte din destinul vostru, vă ajută să înțelegeți niște lucruri. Eventual, dacă nu reușiți totuși să găsiți soluții, pentru că valetul de bâte pe lângă proiect înseamnă și idei creatoare, inovative, lângă 8 de spade, cine are acest proiect sau acest subiect de rezolvat, repet, e prea stresat ca să simtă potențialul creativ. Și atunci puteți să vă duceți la locul de muncă să vă consiliați, că tot am văzut consilierul cu cineva care, într-adevăr, vă poate inspira, steaua inspiră. Și atunci mergeți mai departe, aveți această energie, începe să prindeți încredere în voi. Și eventual, poate, o să fiți mai entuziasmați, nu vă mai echilibrați emoțional, sunteți un pic așa foarte entuziasmați pentru că deja găsiți soluții. Steaua, da, deja vedeți steaua, vedeți lumina, cum se poate rezolva acest proiect sau cum relația cu copilul vostru eventual. Este oricum, central este o energie foarte euforică, cavalerul de bâte și regele de cupe invers, adică multe emoții, entuziasm teribil. Și asta, repet, se confirmă datorită faptului că personajul acesta, Steaua, care vă poate inspira, uitați, are trăsnetul, vine cu energia trăsnet, evrica, uite, așa se poate rezolva. Și nu doar că vă bucură rezolvarea și problemei și inspirația pe care vă dă cineva, dar începe să o aplicați, pentru că apar doi ași. Apar doi ași. Nu mai așteptați, nu mai stați în așteptare, nu mai stați în stand-by. Da? Intrați în doi de bâte, în planificări, cum să manifestați așii, începutul acesta, care vă poate aduce stabilitate, vă poate aduce bani. Acum despre ce o fi vorba? Pentru că aveți, iau-te, deja doi ași și cu încă unul trei. Repet, poate să fie un copil, pentru că tot apare copilul, da? Și colaborare și regina de cupe după, da? După ce se analizează o situație. Pentru că a venit, ia uite, a venit iar asul de cupe, cum am zis mai devreme. Că-i proiect, că-i idee, că-i ceva frumos, a venit ceva frumos la locul de muncă. Revin, repet. Da? Poate să fie copilul cuiva, cineva află că este însărcinată, da? Și se schimbă energia. Și stați să analizați, să vedeți, am de așteptat, da? Pentru a concepe acest copil, am de așteptat. Am de exprimat, de a mă exprima într-un mod echilibrat și calm emoțional ca să nu, să crească armonios acest copil. V-am dat așa exemple, vedeți cum aplicați acest mesaj în viața voastră. Dar, revin, eu simt că există un om, o femeie, un bărbat, nu contează ce, în viața voastră sau voi sunteți acest personaj sau există un personaj în viața voastră care vă luminează drumul și vă arată destinul. Da? După ce ați plâns, după ce ați trăit situații, ia uite, relații karmice, ia uite. Da? În care ați fost trădați, în care s-a manifestat într-un fel sau altul lipsa integrității. Da? De-aia apar și lacrimile, că n-a fost integră treaba, da? Asta e. Și apoi, da, acest personaj vă arată, da, trebuie să muncești cu tine, trebuie să transformi ceva, să ai răbdare. La 8 de monede trebuie să ai răbdare, să pui cărămidă cu cărămidă. Încă e în lucru. Destinul tău încă e în lucru. Da? Concentrează-te pe cutare pas. Cavalerul de bâte, pe încrederea, dezvoltarea încrederii în tine, da? Concentrează-te pe echilibrarea ta emoțională, mai ales că a venit regele de cupe invers. Care sunteți la numărul 2, aveți ceva de făcut. Da? Și după ce începe să vă bucurați de viață, să îndrăzniți, să vă echilibrați emoțional, dar să vă și exprimați emoțional, că asta înseamnă echilibru, nu? Nu înseamnă să rețineți emoțiile, să le exprimați din când în când în echilibru, da? Atunci vine iar ideea, altă idee, da? Altă, s-ar putea să aveți două evenimente cu steaua de două ori, da? Care
Idee sau moment? Vine momentul trăsnet, care ziceți, da, am înțeles ce am de făcut cu viața mea, în primul și în primul rând, care e înțelegerea? Sper că m-ați înțeles, da? Deci după ce discutați cu cine discutați, sau după ce sfătuiți pe cine o sfătui, dacă voi sunteți stele, acest personaj înțelege că are ceva de deconstruit ca să reconstruiască. Da? Nu uităm că avem totuși un 3 de monede, care înseamnă construcție. A unei noi catedrale, bazată pe emoție, pe fericire, pe creativitate. Și pentru asta, ia uite, soare este și aici, soare, trăsnet, marea preoteasă, ia uitați-le, da? Să nu ne uităm, sunt aici. Sper că ați înțeles, sper că ați selectat bine mesajele, pentru că e etalare generală. Dar nu pot să spun că voi sunteți stelele. Poate altcineva este stea în viața voastră. Vedeți unde sunteți, pentru că sunteți mulți. Și acum nu vorbesc decât despre diferite zodii care au ales numărul 2. De-aia zic. Dar este frumos ce se întâmplă în viața celor care au ales numărul 2. Mai ales că finalul este regele de monede și asul. Omul acesta echilibrat, care, sau care devine echilibrat, care este hotărât, decis, să înceapă, ia uite, as de cupe, as de... Și-am mai văzut, da? Asul de cupe. Vi-l arăt încă o dată, că poate uitați. Măi, asul de cupe de două ori. Asul de bâte, asul de monede. Steaua, marea preoteasă, soale. Asta e. Cam atât. Eu zic că mesajul e fain. Dacă eu am exprimat mai greu, sper să mă scuzați, am încercat cum am putut, am și eu, ca toată lumea, buruiajele mele, prin preajmă, dar suntem hotărâți să manifestăm destinul nostru și destinul meu acum este să fac etalări și să vă transmit mesajele, da? Cam atât. Da, să nu uităm mesajul de la început, că vine cineva doritor să vă exprime dragostea. Și probabil că ei, acei oameni, regina de spade și justiția, da? S-au hotărât prin ce trei de monede, acum mi-aduc aminte și îndrăgostiții, să construiască ceva cu voi. Poate voi sunteți stele în viața lor. Poate voi sunteți stele. Poate voi sunteți și doritori care să vorbească despre dragoste. Vedeți unde sunteți, dragii mei. Pentru că asta e. E talare colectivă. Acum. Numărul 3. Numărul 3. Nu are niciun mesaj de lăsat? Nu, nu are. Dragii mei, setul acesta de cărți n-a vrut să ofere niciun mesaj în plus. Vom vedea în timpul etalării. Acum. Acum. Hai să vedem. Energia generală pentru numărul 3. Energia generală pentru numărul 3 în septembrie. Sfinte Duh, arată-mi energia generală pentru numărul 3. Energia generală pentru numărul 3. Energia generală pentru numărul 3. Ha. Sensitivity și... Uite, și opțiuni. Și numărul 2 a avut opțiuni. Și sensibilitate în plus aveți. Ori voi aveți pe cineva foarte sensibil în preajmă și sunteți puși în situația să alegeți între ei și altcineva, ori voi trebuie să alegeți. Și în momentul de alegere vă pune într-o situație foarte sensibilă. Aveți și nutriție specific zodiei fecioarei. Aveți grijă cum vă hrăniți ca să fiți în echilibru. Însă, sensibilitate. Unii dintre voi deveniți foarte perceptibili la lucrurile care se întâmplă în jurul vostru, la energiile oamenilor. Și ca să vă mențineți în echilibru, trebuie să aveți grijă să vă curățați tot timpul aura energetică. Dacă aveți prea multe gânduri, sunteți sensibili, sunteți atât de sensibili și empatici încât simțiți și gândurile altora, s-ar putea să vă broieze în momentul de alegere. Încercați să fiți în echilibru.
Hai să vedem energia generală pentru numărul 3. Extraordinar! Emoții! Iar o chestiune de energie negativă, de gânduri, apropo de spadă. Fiți în echilibru. Nu tot timpul trebuie să fim în echilibru, pentru că echilibru uneori, dacă e pe termen lung, ne ține pe loc. Dar în această perioadă aveți nevoie de echilibru și să vă eliberați de gândurile care circulă și multe nu sunt ale voastre. E o energie neagră. E o energie neagră și o energie de lumină. Sunteți între. Pentru că e spada aceea de la justiție. Aici e spada și aici e balanță. Interesant. Poate are legătură cu vreo zodie sau cu cineva care are într-un fel sau altă balanță. Și chiar dacă nu aveți balanță, toți avem zodia balanței în harta noastră natală. Toți trebuie să ne manifestăm echilibru din când în când în anumite situații. Și cum se manifestă? Nici prea entuziaști, nici prea negativi. Da? Să fim cel puțin o perioadă, trebuie să fiți, sau în această perioadă, să fiți mai calm. Nu știu ce am amestecat, dar până la urmă, probabil că are legătură. Ceva vine, este nevoie să mă... Ia uite. Da. Vine o oportunitate din partea cuiva, din trecutul vostru. Poate să fie dintr-o viață anterioară. Vine? Și din acest motiv încercați să nu fiți nici prea entuziaști, nici prea negativi. Gândiți oportunitatea în termen de dreptate, echilibru. Hai să vedem. Știu că sună ciudat mesajele, dar asta e numărul 3. O dată, de 2 ori, de 3 ori și tai. Ce veți trăi în septembrie? Cinci de cupe. A, ce am zis? Ce am zis? Și are legătură unde am pus aici baghetuța. Dar ce am zis mai devreme? Ia uite. Vedeți cum se leagă? Uitați cărțile. Da? Uitați cărțile și uitați sensibilitate. Situația negativă prin care trece sau a trecut e destul de recentă sau încă se manifestă în prezent. Încă vă bruiază mintea și voi trebuie să aveți mintea clară ca să fiți în echilibru. Ia uite așa aici. Gânduri negative. Exact aici. Cine... Tot în genunchi. Da? Tot în genunchi. Înseamnă că voi sunteți aici și trebuie să ajungeți. Da? Dar repet, nu entuziaști. În lumină înseamnă altceva. Una înseamnă să fie entuziaști și asta, așa alta înseamnă să fie în lumină. 5-4. E bine că se scade. 5-4. Vine o oportunitate. Am zis, vine cineva vă oferă. Ce am zis? 6 de cupe. Cineva vă oferă dragoste, prietenie, înțelegere, da? Și în această ofertă puteți să vă reconstruiți pe voi asul de monede sau să construiți împreună ceva. Dar pentru asta trebuie să ce? Ia uite. 8 de spade. Iar gândurile acestea negative, să găsiți ce? Uite, ce? Adevărul, spada asta, spada care de obicei apare la justiție și balanță, da? Să găsiți adevărul. Da, în spatele acestor gânduri negative, pentru că trebuie să lăsați în urmă, dragii mei, o construcție pe care ați încercat să o țineți până la sânge. Până la sânge. Vine cineva, 6 de cupe, ori din trecutul vostru, al acestei vieți, ori din alte vieți. 6 de cupe. Un suflet pereche cu care ați mai fost cândva. 4, 5 și apare și 6, da? E o evoluție. Și dacă vine, aveți grijă să nu pierdeți ocazia, că ceva frumos stă să se manifeste. Ia, 5 de spade. Iar gândurile astea, măi. Nu degeaba au venit sfaturile. Împăratul, probabil unul dintre voi e căsătorit. Și extraordinar, 8 de spade, iar. L-am văzut și aici, da? 8 de spade. 8 de spade. Uf, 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 îmi pare rău pentru voi. La capătul setului de cărți, cavalerul de cupe. Am zis că vine cineva, 6 de cupe, vine cineva să vă ofere poezie, artă, sensibilitate, cu care vorbiți lucruri frumoase. Puteți să manifestați ceva drăguț, valetul de monede și mai aveți aici asul de monede, da? Și asul de bâte. Există și, simțiți și pasiune, simțiți că vă stabilizează, simțiți că vă hrănește emoțional, sentimental.
Dar vă schimbă viața. Și vă face să simțiți multă pasiune regele de bâte. Posibil la locul de muncă, dar nu obligatoriu. Nu obligatoriu. Acum. Și dacă n-ar fi cineva, și dacă n-ar fi cineva acum, deși se vede clar că vine o ofertă, aici patru de cupe este oferta pe care o primiți de la cavalerul de cupe, de la personajul acesta, femeia aceasta care vă oferă emoții, poezie, artă, inimă, bijuterie sufletească. Asta e. Oferta este o bijuterie de suflet, așa simt, vreau să zic. Da? Dar dacă n-ar fi cineva, este important ca voi să vă găsiți credința, dar nu în modul acela rigid, adevărata credință, spiritualitatea, să învățați să vă rugați, să sperați, să credeți că există loc de mai bine. Pentru că toate cărțile sunt, nu sunt frumoase, ca să nu zic negative, nu sunt frumoase. Cu 8 de spade, se termină și cu 8 de spade, speram că se termină cu altă carte. Hai să și clarificăm. Clarificăm, te rog frumos, 5 de cupe. Pentru unii dintre voi, poate deja v-ați întâlnit cu acest personaj și vă este dor de ei.